Vă salut, prieteni! Vă spun bun găsit la un nou documentar și vă mulțumesc că sunteți alături de mine. Astăzi o să vorbim despre cel mai sigur loc din lume, Antarctica, regiunea care nu a luat contact cu virusul. În prezent, în lume sunt aproape 29 de milioane de cazuri de infectări cu SARS-CoV-2 și aproape 1 milion de decese. Cu toate acestea, există un continent fără COVID. Antarctica a rămas singurul continent pe care coronavirusul nu a ajuns, iar cercetătorii care se pregătesc să pornească spre bazele de cercetare de acolo doresc să se asigure că nu vor duce cu ei acest virus. Din acest motiv, toți oamenii de știință care urmează să călătorească în Antarctica vor rămâne pentru o perioadă de carantină în Noua Zeelandă. La sosire, cercetătorii rămân în carantină 14 zile pe propria cheltuială și sunt testați de 2 ori de COVID-19 înainte de a porni spre Antarctica. Antarctica este singurul continent liber de COVID-19, spune Winston Peters, unul dintre cercetători. Susținerea stațiilor de cercetare din Antarctica prin intermediul Noii Zeelande este de importanță critică pentru siguranța și binele colectiv al oamenilor, inclusiv al neozeelandezilor, în Antarctica și pentru continuarea unor importante activități științifice pe termen lung, a adăugat acesta. Regiunea a luat contact cu virusul în perioada în care epidemia s-a instalat pe ultimele vase de croazieră ale sezonului, dar boala nu a ajuns pe țărmurile înghețate ale continentului. Având în vedere că transporturile au fost întrerupte până la venirea verii arctice, lucrurile nu ar trebui să se schimbe. Deși nu există o populație autohtonă oficială, aproximativ 5.000 de oameni, în mare parte cercetători, locuiesc în cele 80 de baze de pe continent. Printre aceștia se află și Kerry Nelson, coordonator administrativ la stația Palmer din insula Anvers, cea mai nordică stație americană din Antarctica. Nu cred că există nimeni aici, în acest moment, care să nu fie recunoscător că este în siguranță, a povestit ea pentru CNN prin e-mail. Unii se pregătesc să se întoarcă acasă, pentru a fi alături de cei pe care îi iubesc, dar apreciem cu toții faptul că boala și manifestările ei nu sunt prezente aici. Deși cei din Antarctica sunt deconectați din punct de vedere geografic de pandemie, aceștia rămân la curent cu evoluția crizei COVID-19. Am citit enorm despre dinamica situației, spune Nelson, care a lucrat pe continentul înghețat în perioada sezoanelor de iarnă și de vară, începând cu anul 2007. Simt că este datoria mea ca om să asist la ceea ce se întâmplă în lume, a adăugat acesta. Robert Taylor se află la stația de cercetare Rotera, o bază de studiu britanică de pe insula Adelaide, în largul coastei de vest a peninsulei Antarctice. Tânărul de 29 de ani, originar din Scoția, lucrează ca ghid de teren, oferind asistență colegilor care efectuează cercetări. Deși a urmărit cu atenție criza încă de la debutul ei, spune că distanța l-a împiedicat pentru o vreme să conștientizeze cât de serioasă este situația. Îmi amintesc de rapoartele din China de la începutul lunii ianuarie, a povestit Taylor, care a ajuns în Antarctica în urmă cu 6 luni. Credeam că e ceva minor, care nu m-ar putea afecta, a continuat el. Acesta este îngrijorat pentru familia sa, dar a povestit că este greu să rămână mereu conectat cu problema. Este ca și cum ai fi pe lună și ai privi în jos. Poți vedea ce se întâmplă, dar este atât de departe, spune Taylor. Turismul a prosperat în Antarctica în ultimii ani, croazierele arctice devenind din ce în ce mai populare. Potrivit Asociației Internaționale pentru Operatorii de Turism din Antarctica, 56.168 de călători au vizitat continentul în sezonul 2018-2019, înregistrând o creștere de 40% față de anul precedent.
Antarctica este singurul continent pe suprafața căruia nu s-a înregistrat niciun caz de infecție și este considerat cel mai sigur loc de pe Pământ. După cum spuneam, deși aici nu există o populație autohtonă oficială, aproximativ 5.000 de oameni locuiesc în prezent în zonă, în cele 80 de baze. Vorbim în mare parte despre oameni de știință și cercetători. Astfel, aceștia stau în izolare în cel mai rece loc de pe planetă, în așteptarea încheierii pandemiei. Cum fac față pandemiei cercetătorii izolați în Antarctica? Oamenii de știință din cadrul unităților de aici nu stau degeaba pe timpul izolării, ci își continuă munca obișnuită, pentru a se asigura că lucrurile vor funcționa bine în sezonul următor. Ca să vezi mai bine cum este viața în izolare în Antarctica, Carrie Nelson are un cont pe Instagram, Simply Antarctica, în care ne arată cum face față acestei perioade. Aceasta recunoaște că izolarea este dificilă, chiar și înainte ca pandemia de coronavirus să fie impus interzicerea vizitatorilor. Femeia, în vârstă de 45 de ani, face față situației adoptând multe din aceleași tehnici ca și cele din afara Antarcticii. Încerc să găsesc modalități de a mă distra cu proiecte personale, spune ea. Și, de asemenea, îmi amintesc că timpul în capul meu este un lux, continuă femeia. Deși nu se știe încă cum se vor desfășura lucrurile în lunile următoare, în bazele stației Palmer, precum și în cele din stația de sud Amundsen Scott, unde numărul vizitatorilor este mult mai mare, cercetătorii continuă să lucreze din greu, făcând tot posibilul pentru a se asigura că lucrurile vor sta bine și în sezonul viitor. În Rotera nu există turiști, cu excepția iahtului de trecere sau a navei de croazieră, așa că lucrurile au rămas la fel în ceea ce privește numărul de locuitori de aici. Cu toate acestea, Taylor, care ajută la menținerea echipamentelor la bază și, în general, menține în funcție instalațiile, observă că procesul de transportare a personalului acasă s-a schimbat considerabil. În mod normal, aceasta ar presupune un zbor către Punta Arenas, pe aeronave Dash-7, operate de BAS, urmate de călătorii prin companii aeriene comerciale, explică el. Acum, RRS James Clark Ross va prelua ultimul personal de la bază și îl va duce în insulele Falkland, unde se vor alătura unei nave de pasageri încărcată recent. Acest lucru va face călătoria lungă până în Marea Britanie, spune acesta. Odată ce nava va pleca, Taylor și restul echipei Rotera vor fi singuri timp de aproximativ 5 luni, fără ca alt personal să ajungă aici sau să plece de aici. Carrie Nelson, care își împarte timpul între Midwest și San Francisco, în Statele Unite, a lucrat anterior la stația McMurdo și stația Polului Sud, înainte de a se muta la stația Palmer, care angajează în prezent doar 20 de persoane. Cu toate acestea, Carrie Nelson este de asemenea blocată într-un loc înconjurat de animale sălbatice excepționale și de o frumusețe naturală fascinantă. Concluzia este că această parte a Antarcticii este frumoasă și nu este deloc greu să te obișnuiești și să prosperi într-un loc atât de frumos, spune ea. Cu toate acestea, recunoaște că simte un puternic sentiment de vinovăție de a fi atât de departe de cei dragi în timpul unei perioade atât de critice din istorie. Este atât de ciudat să fii fizic la sfârșitul lumii, când cel puțin la început, unii oameni se temeau că va veni cu adevărat sfârșitul real al lumii, sau cel puțin sfârșitul lumii așa cum îl știm noi, explică ea. Uneori mă simt deconectată și vinovată pentru că nu sunt acasă, trăind simultan provocările pe care le are toată lumea. Oamenii de știință și cercetătorii aflați în prezent aici se vor întoarce la o realitate foarte diferită, mai spune Carrie Nelson. Taylor urmează să plece în aprilie 2021,
dar observă că va trebui să aștepte pentru a vedea care este noua stare înainte de a face planuri solide pentru întoarcerea sa în Marea Britanie. Ei spun că petrecerea unui sezon în Antarctica te schimbă, spune el, dar nu pot să nu mă întreb dacă restul lumii s-ar putea schimba mai mult acum, mult mai mult decât ne schimbăm noi. Vom continua în mare parte ca și cum coronavirusul nu s-ar fi produs. Avem o sală de sport, o sală de muzică, o bibliotecă, un cinematograf. Toate lucrurile pe care ni le-am asumat până acum, cu certitudine, ne lipsesc acasă, spune tânărul. Acest sentiment este împărtășit și de Carrie Nelson, care trebuia să plece acasă la începutul lunii aprilie, dar a fost nevoită să aștepte până la sosirea unei echipe de salvare de iarnă. Când ea, Taylor și ceilalți vor pleca în sfârșit acasă, vor fi întâmpinați de o lume foarte diferită, un nou mod de viață la care au asistat doar de la distanță. Lucrurile aparent simple de care se bucură aici vor deveni o amintire îndepărtată. Uneori sunt foarte conștientă că sunt un artefact, spune Carrie Nelson, un ecou la capătul unei existențe care a trecut deja în istorie. Putem socializa întotdeauna în voie, fără teamă. Ne vedem și ne îmbrățișăm după cum ne dorim și ne așezăm unul lângă celălalt. Nu trebuie să reacționăm de teamă dacă cineva tușește. Sunt atât de recunoscătoare pentru asta și încerc să apreciez cu adevărat aceste momente în care putem trăi această viață normală. Dar este de asemenea profund trist să recunoaștem că aceste lucruri mici sunt atât de importante acum. Când vom pleca de aici, vom lăsa totul în urmă. Încerc să-mi forțez creierul să păstrez cât mai profund această amintire, pentru a rămâne cu acel sentiment de libertate și securitate, astfel că nu voi uita asta mai târziu, povestește cercetătoarea. Anul acesta, din cauza pandemiei, programele de cercetare din Antarctica au fost reduse la menținerea unor operațiuni esențiale de întreținere și de aprovizionare, cu derularea doar a activităților științifice prioritare. De obicei, un sezon de cercetare în Antarctica durează din august până în martie, cu participarea peste 3.000 de cercetători și personal auxiliar. Din cauza pandemiei, numărul persoanelor care vor ajunge pe continentul înghețat în acest an este de aproximativ 800. Majoritatea celor care vor ajunge în acest an în bazele de cercetare din Antarctica sunt cercetătorii din programul Antarctic al Statelor Unite, dar și din Noua Zeelandă, Italia și Coreea de Sud. Noua Zeelandă a anunțat că intenționează să reducă numărul de proiecte pe care intenționează să le desfășoare în decursul anotimpului următor în Antarctica, pentru a proteja continentul alb de noul coronavirus. Totodată este analizat un plan de izolare în urma căruia virusul să nu ajungă în Antarctica. Limitarea numărului de vizitatori pe continent este esențială pentru a evita propagarea epidemiei, a explicat agenția guvernamentală Antarctica New Zealand într-un comunicat. Agenția a decis să permită pe parcursul anotimpului următor, din octombrie până în martie, exclusiv proiectele științifice pe termen lung, activitățile operaționale esențiale și operațiunile de mentenanță deja programate pe stația științifică Scott. Numărul de proiecte programate în Antarctica a fost astfel redus de la 36 la 13. Antarctica New Zealand și-a luat angajamentul să mențină și să dezvolte calitatea cercetării științifice desfășurate de Noua Zeelandă în Antarctica. În același timp, din cauza circumstanțelor actuale, capacitatea noastră de a susține știința în această perioadă va fi extrem de limitată, a declarat directoarea generală Sarah Williamson. Antarctica New Zealand a menționat că elaborează, împreună cu alte agenții guvernamentale care desfășoară activități pe continentul alb, un plan de izolare în urma căruia COVID-19 să nu ajungă acolo.
Baza Scott este singura stație de cercetare neozeelandeză din Antarctica. Se află la 3800 de kilometri sud de Christchurch și la 1350 de kilometri de Polul Sud și poate găzdui simultan până la 86 de persoane. Populația Antarcticii este cuprinsă între 1000 și 5000 de locuitori, în funcție de anotimp. În Antarctica, vara, soarele strălucește mereu, iar iarna, soarele nu răsare niciodată. Nu se știa despre existența acestui ținut până în anul 1820. 20 de ani mai târziu, a fost confirmat faptul că nu era doar un grup de insule, ci un continent întreg. Exploratorul norvegian Roald Amundsen a fost primul care a atins Polul Sud pe 14 decembrie 1911, învingându-l pe englezul Robert Scott. Pe 1 decembrie 1959 a fost semnat Tratatul Antarctic, după mai bine de un an de negocieri secrete între 12 țări. S-a stabilit că regiunea va fi destinată doar unor activități științifice pașnice. 48 de națiuni au semnat tratatul. S-au deschis între timp mai bine de 80 de centre de cercetare, la inițiativa a 30 de țări. Există o prezență constantă a cercetătorilor, aproape 4.000 vara și 1.000 iarna. Continentul nu are niciun fel de populații indigene. În ianuarie 1979 s-a născut aici primul copil, Emil Marco Palma. Mama sa fusese trimisă de Argentina în încercarea de a revendica o porțiune a continentului. Exploratorul britanic și meteorologul Felicity Aston a fost prima persoană care a schiat singură în Antarctica, parcurgând 1744 de kilometri în 59 de zile, în 2011-2012. În 2011, numărul turiștilor care au ajuns aici s-a ridicat la 20.000. Ca și regiune arctică, majoritatea Antarcticii zace într-un întuneric total în timpul iernii. Din cauza înclinației planetei, soarele dispare sub linia orizontului în iarna australă. Vara însă, când soarele este în permanență deasupra, cantitatea de lumină o depășește pe cea de la ecuator într-o perioadă similară. Dragi prieteni, atât despre cel mai sigur loc din lume. Sunt Claudia Mesia Paraschivescu și vă mulțumesc încă o dată pentru că ați fost alături de mine. Până data viitoare, aveți grijă de voi. Pe curând!